copilor un ton melodios să-i transmiți cititorului exact starea ta sufletească. Poate că un adevărat poet se naște cu acest dar, sau poate că muzetea sa interioară îl transformă în poet. Deasupra tuturor, însă, a strălucit mereu Ostia, luceafărul poeziei românești. Ostia, care nu se va stinge niciodată și poate niciodată nu va răsări alta mai strălucitoare decât ea. El este steaua de nestins a poeziei românești. Eminescu este poate cel mai de preț dar pe care mi l-a dat prănată divinitate. O adevărată minune care va dura veșnic, că știm cu tot. Eminescu ne este dor mereu. Oare ce ne-am obișnuit să vorbim despre dragoste cu versurile lui? Oare de ce istoria se realizește tot în poezia lui? Pentru că Eminescu n-a. A rămas acolo, la Ipotești, plimbându-se pe marginea unui lac, încărcat cu flori de nuc, iar timpul parcă a temănit. Să ne amintim cu demnul poetului tuturor adică. Pășiți încet, cu grijă tăcută, copiii mei, să nu-i călcați nici umbra, nici flori de vedere. Cel mai chemat alinde din toți și cel mai treacă și-a numit condeiul de dreptul în nicio. Colega noastră, Moiseanu Denizia, ne va învăța prin intermediul muzicii, valorificând versurile melodioase ale marelui poet Mihai Eminescu, îndrumată de domnul profesor Farcașel. Neamul,
Tu, floarea albastră, Emines. Suntem în cuvânt și în toate, floare de latinitate, sub un cer cu stele surge. Te avem sau nu dreptate, te avem sau nu dreptate, Emines. Și mai fac ce fac de mult, dar atunci...
și luna între stele. Din umbra fainicilor bolți, ea pasul și îndreaptă, lângă fereastră unde în colț, un ceacul îl așteaptă. Ideea în zare cu premări, răsare și străluce, pe mișcătoare de cărări, coră bine greduce. Îl vede azi, îl vede mâine, astă dorința-i gata, el ia privind de săptămâni, pe cade dragă fata. Cum ea pe coate și răzima, visând ale ei dâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu s-o prinde el în coșul care sare, spre lumea neînmii ca stele când la o să-i apare. Și pas cu pas, pe urmă ei, are necălădare, se sunt cu recele scântei, o mâneajă de mâpaie. Și când în parță întind de drept, copila să se culce, le atinge mâinile pe pie, întinde ceana lui. Coboare jos, nu ceafă blând, pătrunde în casă și în gând și viața luminează. Din sfera mea vin cu greu, ca să gândesc chemarea, iar cerul este tatăl meu și mama mea e Maria. Ca în cămara ta să vin, să te gândesc de toate, a coborât cu alea și mi și m-am născut din ape. O, vin, o dorină, mi-a spus, și mea ca o lasă, o să nu cea până de sus, iar tu să fii cu iare. Până împărate de rogean, pe lucea, vrea cu multe, toată lumea chiar cea, de tine s-a scurtă. O, ești frumos cum m-a vis, un înger se arată, dar pe care ce-ai deschis, nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt fie, tu ești mort, și ochiul tău mă îngheață. Pornim lucea vorbă, creșteau în cer al lui Arimă, și căi de mii de ani treceau în tot atâtea bine, un cer de stele de desubt, deasupra cea de stele, fără un fulger, neîntrerupt, rătăcitor prin el. Și din a haosului voi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua celei tâi, cum izvorau lumea, cum izvorând în încoajor ca niște mări de-a noturi, iar zboară, vânt purta de tot, până pierde tot, tot, căci unde ajunge nemătar, nici ochi spre altul. Și vremea încearcă în zadar din goluri a să naște. Nu e nimic. Și totuși e. O sete care îl soară. E un adânc asemene în tărgele oarbe. De greuri negre veșnicii, părinte, mă desleagă. Și lăudat pe veci să fii, pe anumit scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soare. Căci tu izvorești de vieți și vedător de moarte. Dă ia-mi al nemurit nimic și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră din fire. Din haos, Doamne, am avut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut. Mi-e sete de repaus.